Da. Ce? Îți fac simplu, îți fac așa. Bun. Gata? Da, da. Eu spun altceva. Eu nu văd nimic de scară. Deci, să mă prezint. Nu contează. Deci, uitați-vă în spatele meu, da? Uitați-vă câtă lume. Eu singur. Bine, e doar Florin Piersic, dar uitați-vă, discrimină întrupare. Uitați-vă în spatele meu. Da, în spate. Uitați-vă în spatele ce privere și... e frumoasă! Vezi? Auzim părerea publicului. Publicul! Cei de la televizor mă susțin, știu. Sunt spre emisiune, vai de capul meu. Trebuie să prindem peștișor. Așa, trebuie să prindem peștișorul. Bună seara! Trebuie să prindem monstrul din Loch Ness. Astăzi am venit să îl pescuim. Și acum mă voi așeza în minunata mea barcă. Și, după cum vedeți, și coincidența face că pe cer este un nor argintiu, gri, foarte, foarte ok, în formă de pește. Pești, da. Oh my god, porno! Să-l știți ce vă... Nu e monstru din Loch, e peștișorul auriu! Marea mea, culoarea unui piersic! O nouă piersică pe pământ! Să-mi pun o dorință! O dorință! Oh my god! Bine, Bob, gata, am prins ideea. Mă simt flatat că am filmat acest moment. Aș dori doar să știu părerea Mușchii toți de acolo. Mușchii trișto. Iată, mă, n-ai murit astăzi. Deci vă rog frumos, părinții, sunt foarte flatat, o să am salariul mai mare. Da, salariul. Deci... Ce părere ai? Hai, spune. Eu l-am prins, eu. Oare? Da, Florin Piersic, trebuie să recunoaștem Florin Piersic. Eu, e piersică. Seara ca de piersic, hai să vedem. Are așa un gust ușor de nectarină, doar e mai asupra. Dar are păr, e piersică, are păr. E prea prins în cauza solzilor, ne pare rău. Ne pare rău, Florine. E viu? Omoară-l, Florine! Florine, dacă nu știți cum să-l omorâți, da, ascultați aici, oameni buni, dacă nu știți cum să-l omorâți, faceți așa. Cereți părerea unui prieten normal, alegeți două variante, 50-50, sau cereți părerea publicului. Bob, e acolo. Unde-i Bob? A murit?